lume toată pe fete, nu mai contează. Acesta va fi un mic anunț și de pe acum vă spun că îmi pare rău pentru negreață și dacă v-au arătat pe telefoanele voastre că am filmat ceva, un live sau așa, atunci a fost o greșeală și atunci am șters-o. Dacă puteți să ștergeți și voi chestia aia, vă rog să ștergeți, dacă vreți, dacă nu, că atunci, nu știu, nu mă pot descurca cu nicio aplicație Mobizen îmi face mereu pe negreață, nu vreau să lucrez așa, să-mi vedeți mereu imaginea asta, la orice videoclip, să-mi vedeți parola, chiar dacă nu mă interesează, dacă mă vedeți. Ca acum, nu vreau, că nu mă mai interesează chiar deloc. Vreau doar să spun că mă las de YouTube, nu fac ca Alex, că doar că prin comentarii așa, eu am chiar o problemă că nu pot face cu aplicațiile astea. Mauci. Mereu, în plus, văd că Mobizenul în continuare face, nu figure, îmi face numai bătăi de cap, nu pot să filmez cu nimic fără să-mi dea lag. Toate videoclipurile mele aproape cu lag, în afară de Clash of Clans și Bomba Beach, care de-abia dacă erau cu lag. Și dacă știți voi o aplicație care să filmez sau să fac live pe A5 Easy, vă rog frumos să-mi o ziceți, să-mi scrieți în comentariu. Asta doar a fost un mic anunț, nu contează dacă am dat like sau nu mă interesează asta deloc. Eu doar vreau să vă spun că asta a fost cu mine și încerc doar să nu vă mai pun să așteptați că dacă mai filmez sau nu, dar nu cred că așteptați deloc. Dacă vă place, bine, dacă nu vă place, tot e bine pentru voi. Știu că doar eu ăsta am fost. Micul meu nu s-a ajuns la 2 minute. Deci nu uitați, dacă știți o aplicație pentru acest video, o să continu cu YouTube-ul. Dacă nu știți și nu o să înscrieți, atunci chiar o să mă las. Dar să nu zică careva sau să îmi scrie careva care vede videoclipul acesta peste o lună, două, că o găsit el, că atunci o să fie prea târziu. Mă înscrieți când puteți, nici chiar peste o lună, dar vreau doar să știu că asta am fost. Raptor. Dacă nu vedeți videoclipul ăsta, asta e. Bye bye.